Pe 3 noiembrie 1957, autoritățile sovietice trimit prima ființă vie pe orbita terestră, un câine maidanez. Cățelușa Laika fusese luată de pe străzile Moscovei cu doar o săptămână înainte de lansarea rachetei. În acel moment, tehnologia nu era suficient de avansată și rachetele nu se puteau întoarce în siguranță la sol. Din acest motiv, era evident că Laika va muri în timpul zborului. Cazul ei a atras imediat atenția presei străine și revoltă din partea cititorilor. Ambasada sovietică de la Londra a venit cu precizări în apărarea deciziei: rușii își iubesc câinii, facem asta nu din cruzime, ci pentru binele omenirii, a declarat atunci un oficial rus. Laika este un câine din Moscova care a devenit celebru după ce a călătorit în orbită. Evenimentul a avut loc în anul 1957 și a fost o poveste tristă. Iată despre ce este vorba. Laika a fost cățelul care a călătorit cu o rachetă pe orbita Pământului. Din păcate nu a supraviețuit. Patrupedul avea probleme cardiace, de asemenea avea probleme cu respirația. Animăluțul și-a dat viața pentru acea misiune, pentru țara sa. Călătoria nu a fost una deloc plăcută pentru patruped. Căldura, teama, spațiul înghesuit și probabil mâncarea puțină s-au numărat printre neplăcerile acelei călătorii. Astfel, Laika nu a supraviețuit mult timp. Cățelul a fost prima ființă care a orbitat Pământul. A intrat astfel în istorie. După ce premierul Nikita Hrușciov a cerut un zbor care să aibă loc pe data de 7 noiembrie 1957, data la care se sărbătoreau 40 de ani de la Revoluția Bolșevică a Rusiei, Sputnik 2 a fost planificat în grabă de către inginerii acelei perioade. Cei care au realizat Sputnik 2 au avut ca model Sputnik 1. Au folosit ceea ce au știut din experiența anterioară, însă de data aceasta au folosit și un compartiment special pentru un câine care urma să zboare. Era de așteptat că Laika să nu supraviețuiască din cauza lipsei de oxigen. Se pare că sfârșitul cățelului ar fi fost astfel nedureros, totul s-ar fi terminat în 15 secunde. Laika a fost câinele ales de medicii sovietici pentru a călători în spațiu. Spațiul în care a călătorit era unul îngust. S-a ales un animal de sex feminin deoarece era mai mic, deci ocupa mai puțin spațiu. Se putea mișca pe o suprafață mică de câțiva centimetri. Pe 3 noiembrie la ora 5:30 dimineața, nava s-a ridicat. Din cauza zgomotului și a presiunii zborului, Laika a început să aibă probleme, bătăile inimii s-au triplat, de asemenea rata respirației sale a crescut de 4 ori. La puțin timp după lansare, Laika și-a pierdut viața din cauza temperaturii ridicate din capsulă, lucru provocat de pierderea scutului de căldură. Evenimentul a fost considerat un mare succes pentru programul spațial sovietic. Scopul lui era să arate că o ființă vie va supraviețui lansării pe orbită și imponderabilității pentru a face astfel posibilă pe viitor o misiune cu echipaj uman. Laika fusese un câine cu minte și prietenos, își amintesc membrii proiectului care au lucrat cu ea. Unul dintre ei a dus-o chiar acasă și au lăsat-o să se joace copiii lui, ca să aibă o viață cât mai frumoasă înainte de fatala misiune. Laika era tăcută și foarte drăguță, mi-a fost milă de ea, aș fi vrut să fac cumva să fie bine pentru ea, că mai avea doar câteva zile de trăit. O poveste foarte tristă, dar care a rămas scrisă în istoria omenirii. Voi ce părere aveți despre acest lucru? Lăsați în comentarii părerile voastre.